Și hello guys, și astăzi stăm numele astea. Ok, haideți să vedem. S-O-P-H-I-A. Ok, guys. E rar? What? Ok, haideți să vedem nume Natalia. N-A-T-A-L-I-A. Haideți să vedem și... Îmi pare rău, Natalia. Ok, haideți să vedem nume Maria. Deci, asta, vai. Ok. Da, știam. Haideți să vedem nume Petra. P-E-T-R-A. Ok. Vai. Ok, guys, haideți să vedem Alexandra. A-L-E-X-A-N-D-R-A. Ok. Vai! Ok, haideți să vedem nume Eva. E-V-A. Cine pică? OMG! Ok, haideți să vedem nume Irina. I-R-I-N-A. Haideți să vedem și... Wow, ce fain arată! Haideți să vedem și noi nume Iulia. I-U-L-I-A. Ok, guys. Săraca de tine. Ok, guys, haideți să vedem nume Antonia. A-N-T-O-N-I-A. Ok. Wow, felicitări! Acum haideți să vedem nume Ines. I-N-E-S. OMG! Haideți să vedem și noi nume Daria. D-A-R-I-A. Ok. Wow, ce fain! Ok, guys, haideți să vedem Delia. D-E-L-I-A. Ok. Normal. Haideți să vedem și noi nume Bella. B-E-L-L-A. Ok, haideți să vedem. Vai, ce fain. Ok, guys, haideți să vedem nume Alina. A-L-I-N-A. Ok, guys. Este efectiv tot. Vai de capul meu. Vă mulțumesc. Pa! Yay, ce fain arată. Pa, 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 pa.